toți? Da. Bine ați venit la Mănăstirea Secu. Bine v-am găsit. Mănăstirea Secu este ictitoria Marelui Vornic Nestor Ureche, împreună cu soția sa Mitrofana, părinții cronicarului Grigore Ureche, care la 1602 ridică această biserică cu hramul tăierea capului Sfântului Mântuitorul, prăvnirea pe 29 august. Vă invităm la hram, la sfârșitul lunii avem hram. Vă mulțumim. Biserica a fost construită în două etape. În prima parte, în vara anului 1602, din iunie până în octombrie, era Sfântul Altar până la pronaus, partea cu cărămidă. Iar pronausul prin doră și a doua turnă au fost adăugate 200 de ani mai târziu, dar în 6 ani, din 1812 până în 1818. Din pictura originală, la 1602, se păstrează în interiorul bisericii doar la mormintele ctitorilor, iar în exterior, pe perete din dreapta, vedeți deasupra vechiului de intrare, o pictură de Isis, dreapta judecată, tot frescă bizantină originală. Cealaltă pictură din biserică este de la 1850, realizată de Costache Lipșicar și Tudorache Ionescu, pictură în ulei care a fost restaurată în 2002, cu ocazia aniversării a 400 de ani de la zdirea mănăstirii. Este pictură realistă cu influența renascentistă. Catapedeasma din biserică este de la 1850, sculptată în lemn, poletă cu auș pictată, dar restaurată tot în 2002. În biserică, în fața catapedesmei, avem icoana Maicii Domnului Făcătoare din Nunci și Priota, care a fost adusă în țară de domnitorul Vasile Lupu la 1647 pentru Paraclisul Sfântul Nicolae din Cetatea Neamțului. În 1718, când turcii distrug Paraclisul din Cetatea Neamțului, icoana este adusă la Mănăstirea Secu. La noi a trecut prin mai multe etape de restaurare, dar abia cu ajutorul lui Dumnezeu în 2005 s-a terminat restaurarea completă și corectă a icoanei. Icoana care a fost pictată pe la 1400 și ceva este una dintre cele mai vechi icoane din Moldova. Mănăstirea Secu este construită ca o cetate medievală, având biserica pe mijloc, înconjurată cu ziduri de apărare. În partea de răsărit pe colțuri mai avem două biserici. Paraclisul a dormit Macedoniei pe colțul din dreapta, Sfântul Nicolae pe colțul din stânga. În 1821 a avut loc Cheteria, mișcare de eliberare a poporului grec de sub ocupație otomană. Un grup de teriști greci, fiind urmăriți de turci, au intrat pe Valea Părâului Secu, au ajuns la mănăstire, au intrat în cetate și au blocat porțile. Au venit și turci, au bătut cu tunurile 3 zile în poarta cetății, n-au putut sparge poarta, au incendiat Paraclisul de la Nicolae, fiind din lemn, dar n-au putut scalada zidul, sunt 7 metri de jos până la temelia Paraclisului. Au ars biserica din afara cetății, de la cimitir, de fapt, prima vatră silvestrească construită pe Valea Secului la 1564 de starețul Ieros Pionau Zosima. Biserica fiind din lemn, a fost distrusă în întregime. Dar pe vechiul loc, la 1832, mitropolitul Veniamin Costache ridică altă biserică din piatră, păstrând același hram, nașterea Sfântului Ioan Modestul, Sfânt Zienere, biserica cimitirului care este și în zilele noastre. După 14 zile de asediu al cetății, turcii reușesc să-i păcălească pe greci, că dacă vor deschide, vor fi liberi. Grecii s-au lăsat înșelați, au deschis și intră în Turcie, au ucis pe toți cei care erau în cetate, între care și 24 de călugări, 8 din ei au fost omenți chiar în biserică. Policanul cel mare din biserică, pe care l-ați văzut, este identic cu cel original, confecționat tot de călugării de mănăstire, dar din alamă. Cel original era în argint curat, cântărea 350 de kilograme, frumos împodobit cu o destruț filecat în argint aurit filigranat. Turcii l-au dat jos, l-au distrus și l-au furat. Și după ce au luat podare pe icoane, un turc, un iatagan, a crestat fața Maicii și a pruncul Iisus de la icoana din pronaus. Dacă v-ați stat cu atenție când v-ați închinat, se observă acele tăituri pe fața Maicii și a pruncul Iisus. Acel turc a ieșit din biserică, dar nu mai Valea Secului, a ajuns pe pedeapsă Dumnezeu, a murit. Și pentru că acei călugări nu aveau nimic nici cu grecii, nici cu turcii, erau în rugăciune și au avut o moarte mucenicească, Dumnezeu arată semne și în zilele noastre. Vara, când plouă, pe unele locuri în cetate, vedeți unde sunt trandafiri acolo, în partea dreaptă, este îngrădit cu un gărduleț și i-a pus o troiță. Când curge mai multă apă de strejne și se măzește pământul dinspre clădire, apar acolo pe pământ pete roșii de la cei călugări, care, după cum vă spuneam, au avut o moarte mucenicească. Sunt semne de la Dumnezeu. Paraclisul Sfântului Nicolae, de pe colțul din stânga, a fost construit din lemn la 1758, după cum v-am spus, la ars turci în 1821 și a fost refăcut din piatră, începând în 1823, terminat și sfințit de mitropolitul Veniamin Costache în 1824, dar fără pictură.
Pictura a fost realizată mult mai târziu de un pictor din București, Vasile Carp, în 1992. Este pictură bizantină. Acolo facem slujiri pe timp de iarnă. Catavedeasma de la Sfântul Nicolae este de la 1850, sculptată în lemn, poetă cu ouă pictată, dar restaurată în 1992, atunci când s-a terminat pictura. Paraclisul a Domnului Macedonei, de pe colțul din dreapta, a fost construit din piatră la 1640 pentru pravila călugărilor din mănăstire. În 1647, domnitorul Vasile Lupu donează o stemă a Moldovei, sculptată în piatră, care este aplicată pe colțul cetății, partea exterioară. Se vede foarte bine din șosea între geamuri. Catavedeasma de la adormire a fost sculptată în lemn, poetă cu ouă pictată de monahul Iulian la 1835, dar care arată foarte bine și nu are nevoie de restaurare. Tot acolo, în paraclis, avem și osemintere, racle cu oseminterea doi mari stareți și Domnul și Măstrisecu, părinții Vichenti Mălău și Antim Găină. Părintele Vichenti Mălău, cu mâna Sfinției sale, a scris pe strâng câteva cugetări. Eu o să vi le spun. Important este să le reținem și să punem în practică ceea ce este de folos pentru suflet. Omul rău e cu desăvârșire rău când se preface că e bun. O conștiință fără Dumnezeu e ca un tribunal fără judecători. A nu te mânia niciodată e semn de mare înțelepciune. Mânia e o scurtă nebunie. Durerea e o învățătură. În anii durerii am învățat să mă rog. Leneșul e frate cu cerșătorul. Trândăvia e mama tuturor păcatelor. A ponegri pe altul e cea mai mare crimă. Altora să ierți totdeauna, ție niciodată. Din faptele tale vei fi judecată stul de vicleană. O cameră fără cărți e un trup fără suflet. Acel ce știe să înduioșeze știe tot, nimic nu e mai liber ca cugetarea. Astea sunt, numai să punem în practică măcar măsura sfertului. Știți care e măsura sfertului? Când citești o carte, nu poți să o rețini în întregime, dar să reții măcar un sfert din cât ai citit. Să înțelegi un sfert din cât ai reținut și să faci un sfert din cât ai înțeles. Și tot rămâi cu ceva. Că spune Sfântul Apostol Iacov, credința fără fapt este moartă ca trupul fără suflet. Iar în altă parte spune așa, faceți fapte vrednice de pocăință. Noi acum fapte facem, să dea Dumnezeu să fie și buni, de cele rele ori vrem, nu vrem, tot facem. Dar Dumnezeu este îndelung răbdător și mult milostiv și nu vrea moartea păcătosului, ci se întoarcă să fie viu și vrea ca toți să se mântuiască și la cunoștință adevărul să vină. Numai noi să vrem, depinde doar de voința noastră. Dar dacă dai voință, e putere. O cântare foarte frumoasă spune așa, tu singur, doar tu singur îți pregătești pe veci odihnă sau o sânda în care să petreci. Tu singur îți faci raiul și îți pregătești cântarea, tu singur îți faci iadul și îți pregătești scrâșnirea. A spus, depinde doar de voința noastră. Pentru că Dumnezeu nu vrea mult de la noi, dar ceea ce facem, să facem cu dragoste și cu bunăvoință. Dumnezeu iubește pe dătătorul de bunăvoie. Cine va da un par de apă rece în numele meu, ne spune Mântuitorul în Sfânta Scriptură, nu își va pierde plata. Cu atât mai mult, dacă reușim să facem o faptă bună, ea cu siguranță va fi răsplătită. Dar să nu uităm, că în altă parte spune așa, că plata păcatului este moartea. Nu asta fizică, pentru că toți murim. Și moartea veșnică, o sânda veșnică. Să ne ferească Dumnezeu. Psalmistul David spune foarte frumos în Psalmul 33, ferește-te de rău și fă bine, caută pacea și urmează pe ea. Iar Sfântul Apostol Pavel spune așa, iar acum rămân doar aceste trei, credința, nădejdea și dragostea. Dar mai mare ca toate este dragostea. Dragostea nu cade niciodată. Dumnezeu este dragoste. Odată un ucenic s-a dus la Domnul și a întrebat, Părinte, dar sfârșitul lumii când ar să fie? Nu știu, fiule, a răspuns Domnul. Nici îngerii din cer nu știu, și chiar Fiul omului. Numai Dumnezeu Tatăl știe când va fi sfârșitul. Dar un semn că s-a apropiat sfârșitul va fi atunci când va dispărea cărarea de la vecin la vecin. Când nu va mai fi dragoste. Și acum, dacă stăm și ne uităm noi pe cărare, numai că o cresc cu buruienile mari și nu le mai rupe nimeni. Dar se întâmplă un fapt și mai grav. Pe lângă acele buruieni, mai semănăm noi spinii urei, a invidiei, a egoismului, a răutății, a zavistiei și nu este bine. Atâta timp cât va fi dragoste,
Dumnezeu ne va îngădui și pe noi, ne arătăm de pocăință, ca să ne întoarcem, să ne îndreptăm, să ne mântuim. Pentru că Dumnezeu vrea să ne mântuim. Nu are pe nimeni de pierdut. Da, nici mântuire cu forța nu este. Nu ne bagă cu deasupra în rai. Vedeți, dacă omul, creștinul nostru, nu are răbdare, duminica sau într-o sărbătoare, să stea în Sfânta Biserică, la Sfânta și Dumnezeiască liturghie, măcar 2-3 ori, păi cum o stea în raiul veșnicii, ca împreună cu îngerii și cu Sfinții să laude pe Dumnezeu. Depinde doar de noi. Noi alegem. Știți cum spune vorba românească? Cum vă veți așterne, așa veți dormi. Dumnezeu să vă dea sănătate și mântuire. Să rămână, Părinte. Să ne trăiți, Părinte. Sănătate.